Salutare fraților, bine m-am găsit la un nou episod cu Crossu, cu Alin. V-am mai arătat pe Alin. Am făcut și noi schimbul de ulei la Cros, vedeți? Mai scot bine și Alin. Urcă tot uleiul, vedeți ce ulei negru avem. Nu mai este ulei băgată și 100% o să mai fie negru. Nu vreau că ți eu. Uitați fraților. Uitați fraților cum curge uleiul. Uleiul din butuc. Alin e așa șterge Alina aia, că nu mă lasă al dracului să șterg eu. De ce fi? E mecanic. E destul. Cu cine vorbește aceea? Băi, știi să strângi? Da, nu. Ia filmați-mi cum vreau să strâng eu. Stai așa să-i... Așa. Da. Filmezi Alin? Da. Dați-vă, vedeți, Alin știe să filmează aici. Da. Ia să vedem cât am pus. Wow, mai este de pus, mai este. Vedem, fraților, da? Deci până aici ar trebui să fie. Este. Până aici. Da. E gân. Se vede înăuntru uleiul? Aha. O, și nici nu vezi de pâine. Mai avem un pic, frate? Ia. Să dă? Nu se vede. Oricum nu se vede. Mai să întingă sosul ăla? La negru. Un pic mai trebuie, un pic. Gata. Pune pauză. Acum trebuie să dăm și noi drumul un pic. O ia și mai repede acum. La pedale. Lăsăm cu șocul, merg la neam. Trebuie să-i dau un pic, fraților, eu le ating mai mare. Am făcut și schimbul de lei. Pa, pa.